Bine ai venit la un nou episod din Povești Bucătărești, locul unde rețetele nu sunt doar instrucțiuni, ci povești care au trecut prin generații. Astăzi vorbim despre desertul care anunță sărbătoarea înainte ca masa să fie pusă, desertul care umple casa cu miros de copilărie, de familie și de răbdare, cozonacul. Pentru mulți dintre noi, cozonacul nu e doar un dulce, ci un simbol al Paștelui și al Crăciunului, un semn clar că în casă se pregătește ceva special. Originea lui se pierde prin Balcani și prin bucătăriile vechi ale Europei de Est, dar în România cozonacul a devenit o adevărată instituție. În multe familii se spune că aluatul simte omul. Dacă ești grăbit, supărat sau neatent, cozonacul nu crește. Dacă ai răbdare, căldură și un strop de emoție, aluatul se umflă frumos ca o promisiune împlinită. E unul dintre puținele preparate care cer timp, liniște și o stare bună, nu doar ingrediente. Totul începe cu făina cernută, ouăle galbene ca soarele, laptele cald, drojdia proaspătă și untul topit. Apoi vine frământarea, poate cea mai importantă etapă. În unele sate, femeile frământau cozonacul chiar și o oră, până când aluatul devenea elastic și lucios. Se spunea că aluatul trebuie să facă bășici, semn că e aerat și gata de dospit. În trecut, frământarea era un moment de familie, bunica frământa, mama adăuga untul, iar copiii stăteau lângă sobă și așteptau să vadă dacă aluatul crește. După ce aluatul se odihnește și își dublează volumul, vine partea preferată a tuturor, umplutura. Nucă măcinată, cacao, zahăr, stafide înmuiate în rom, esență de vanilie, coajă de lămâie, uneori rahat sau ciocolată. În Ardeal se pune scorțișoară, în Bucovina mac, iar în Oltenia se preferă varianta simplă, cu multă nucă. Fiecare regiune are personalitatea ei, iar cozonacul o reflectă perfect. În unele case se fac cozonaci împletiți, în altele rotunzi, în tăvi înalte, ca niște coroane aurii. Apoi urmează împletirea, 2 sau 3 suluri unite într-o formă care simbolizează belșugul. Cozonacul se așează în tăvi unse cu unt, se unge cu ou pentru luciu și se presară uneori cu zahăr sau fulgi de migdale. Apoi intră în cuptor, unde magia se întâmplă încet, la foc potrivit. Mirosul care umple casa e poate cel mai frumos semn că sărbătoarea se apropie. E mirosul care îi face pe toți să vină în bucătărie și să întrebe, mai e mult până e gata? Puțin știu că în trecut cozonacul se cocea în cuptoare de lut, pe frunze de nuc sau de viță, pentru aromă, iar în unele zone cozonacul era dus la biserică pentru a fi sfințit înainte de a fi împărțit. Era considerat un simbol al prosperității, al recunoștinței